parcat ca un tâmpit, direct în stație. Că așa vrea mușchii lui. Și uite cum lumea se oprește, tocmai la dracu în praznic. Dar are tupeu nenea asta. Nu vedeți că e stație aici? Legea îți permite să parchezi. Cine s-a îmțit? Nimeni nu poate să treacă din cauza lui. Părerea vieții. Lângă Universitatea de Medicină. Și ia că aici mai sunt mașini de taxi care n-au nicio treabă cu legea. Ăștia sigur nu plătesc impozitul. Și dincolo mai este unul.